avem nicio sursă de tensiune, dar totuși da? Cum? Avem un câmp electric variabil, circuitul se închide prin corpul uman și obținem o descărcare. Avem aici un alt tip de bec, nu este cel care sunteți dumneavoastră obișnuiți cu filament, este un bec cu descărcare în gaz. Și din nou, da? Mergeți dumneavoastră un pic. Fără teamă. Acum vom arăta. Să prind. Conduci. Ba da. Conduci la un profesor. Da, același să închizi. Hai, cine merge? Cine mai vrea să mai Hai ca să încerce? fac o poză. Hai, Bursan. Hai, Bursan. Ca Rodolf, da? Da. Ce s-a întâmplat acum?